Sunt George Enescu, pentru cei ce nu mă știu, sunt băiatul cu vioara. Mândria României, sunt cu 2 rapsodii. Mai am încă o suită și mai multe simfonii. Pentru cei ce nu mă știu, sunt Salam la microfon. Pentru cei care mă știu, sunt băiatul reggaeton. Merg să cânt oriunde pentru minim 2000. Nu-mi mormântare și botez și cum e ce adevărat. Adevărat, hai! Domnule Salam, nu reprezentați nimic. Muzica mea e vie, cochetez cu ea de mic. N-aveam nici 4 ani și-am descoperit vioara. Eu n-aveam nici 4 ani și-am descoperit țigarea. Nu am fost ca alții, nu am locuit cu calul. Am locuit în casă cu maneaua și țambalul. Adevărat, adevărat, hai! Anei a fost bogat, n-aveam belea cu banul. Am locuit în casă toată viața cu pianul. Am fost copil modern și nu am creat probleme. Iar sigurul meu viciu a fost vioara în vene. Dacă trăiam și azi, aveam 100 și de ani. Și de nu te îngropau atunci, te îngropam eu azi în bani. Ursuc care grijă să curcă banii pe mine. Cred că sunt mai bogați decât Mozart și cu tine. Adevărat, adevărat. Am conservatorul și săptămâna la cină. Mergea să cânt la pele simfonii pentru regina. Mulți spuneau de mine că fac muzică de vis. Am fost o vedetă la Viena și Paris. Eu n-am conversator și habar nu am ce aia. Și n-am cântat la pele și la rege la streaia. Fac muzică de vis la manele campion. Și dacă nu mă crezi, te invit la milion. Adevărat, adevărat vă spun. Adevărat, adevărat vă spun. Sinfonia mea e pâinea lui Dumnezeu. Și dacă nu mă crezi, poți veni la Ateneu. Ai să vezi acolo, multă lume ți va spune că ce cânt eu e într-adevăr minune. Te crezi tu tare șmecher, dar te rog eu nu mai spune că ești tare minuni, că eu știu chiar de minune. Mă sună zi de zi, chiar și doctorii și copii. Să vadă nu cumva, mă coati chiar interlopi. Adevărat, adevărat stau la hotel. Adevărat, adevărat, adevărat. Sunt cel mai tare și îți demonstrez. Dacă vrei, mie mi pare capul. Tu bag nota de 5 lei. Bag nota de 5 lei, păi tu ești sărac, sărac. Eu nu pun capul pe bani, eu îmi pun banii în cap. Ca să te asculte lumea se ducea la Ateneo. Pe mine mă ascultă pe CD-uri din BV-ul.